Bună seara, vrăți mutritori, bine venit la altă moabeti armânească. Azi mi hârsesc multu că va sibă prota oară când a să avem una moabeti cu una judecătoare. Zburăm de doamna Maria Pilistera Uzună, care a avut una zânatia hât îmșată și mi se așteptă să ne zică mai mult ți v-ați că este judecător. Doamna Maria Pilistera Uzună a facultatea din dreptul tu că săbălu Iași. Și după căderea comunismului, Chiro, de 12 ani, fu judecătoare la judecătoria Căsăbălui Megidia. Și cam de-apoi, de tal nu dau unii doi, și până anda inșitu pensii, fu judecătoare la Curtea de Apel cu Stanța. Și mi se așteptă să ne zică mai multe dizinate. Ghine viniș! Gini Vaflaiu, Alexandra. Bună seara, armâna mea media. Bună seara, Alexandra. Bună seara tuturor mutritorilor de iți do Sfântul ei. Tora, iescu mult curioasă cum sfeații că ți-a lipsești calea asta, maninti, noi tot ne ahurhim cu o întrebare și mai mult, de care este oaspila noastră? Care ești tini? Și mă Da, spus nădăți îmi dau zboară ti taifa ta. da. Care hiu eu? Care hiu eu azi? Azi hiu una mai armână grămusteană, care este pensionară de zânatea de judecător și care scârseaște de bană ca fizu, așa cum e ea, și vede tot în partea în plină a chelchei. O, ți mesaj optimist, Mi hârsescu că este și că are mulți oameni care trițara tu pensii este multu, să doară multu zori și Mi hârsescu că titini are, cum zic, are partea în plină a chelchei și tora, tot na. Tot în nu-ți poate altul trăli, te-ațea că mas vrei tine zbănesc cu tine ghini în școalanță, trebuie să vezi ghinile din zeană. Să nu te cheri acolo în ghios tu lucrurile care nu sunt bune. Da. Minduiarea asta, minduiescu că vai huluaș de tu taifa ta? Vrei să ne destivași de tine și de taifa ta? Taifa mea ți-a îngăldusește tine prin taifă. S-a îngăldusesc Părinții, de la păpâni, yeah, părință păpâni. Așa, nu? De la părință și yeah, păpâni. yeah. Da, e. A este ea stiminduiarea care o am dit fumeaia mea. De la păpânia mei, ei nu țineau inati ca nuară Mhm, și erau niscânță oameni mult tot inisiți. Papla meu era hale al cârbușe, era ciorlu al cole al cârbușe, acel cu lenă mărată, și mhm, tati era nipot de hiu al lenă și al colii, mhm. care, de care a zburât nipotul meu Nicolas, tu deftera ca drăm tora vrămescu. Mhm. Ți să zic, Pablo Mihali al Cărbușe era un om mult otinisit. Avea umbră. Nu era mult înaltul, mă avea zboarele. Acolo îi trebuia să le aibă. Nu, Mhm. nu alătusea ca nuară. Eu știu, este de la modul cum să ficioria lui, lălânia mei, cum a zburau cu fensul. Mhm. Fendea și, fendea o acum să dar, fende nu știu cum, fende și ineau și alți oameni din hoară ca să-l întreabă de unul de alantă. Era un mică, cum zic eu, autoritate în materie de consiliere. Așa zi. Mhm. Uh, el, de la el știu și de la lanțele lânia mei că ei erau batac. Noi him grămusteni. Erau batac, nintea lor, când nu aveau sinuri,
tu Balcan, ei lucrau și tu Imperiul Otoman. Lucrau și acolo, ei adrau negoț. Familia noastră, femeia noastră adra negoț. Luau oi de la armânii, li duceau la Imperiul Otoman, pașcherile țării, adrau cu ei negoț și bânau multul ghini. Pablo, de când știu eu așiții, îmi zicea de batac, că și zura acolo batac, de-apoaia șlo taifa lui 4 fciori și una feată, că una feată armase tu vârgării, că era mărtată tu vârgării, și vine tu cadrilater în anul 1930. Acolo fură coloniști la Regina Maria. Bănara acolo zație ani și de-apoaia fură coloniști au în Dobrogea, tu hoara tu care eu mi-amintai, râmnicul din Ios. A este hoară, eu vizui ca un hoară mult umșată. Eu bănai acolo multul ghinii cu toate lăiețile care le dră comunismul, noi litricum și litricum cu ghinii. Mult mai ghinii ca alți oameni care fură deportați, fură tare. Râmnic, eram 156 parcă de fumei armâni. Și acolo, cum ieșeai în cali, te adunai cu un cuscră, cu un tet, cu un mai, cu un lali, cu un nu știu ții, și te hârseai mult, că oamenii erau altul fel. Nu erau ca Tora după Revoluție. Nu erau închiși. Erau mult deschiși. Și hârseau când s-a adunat cu tine. Tora mas te vea de vâră că hima a lăpsit că el, că hima nu știu ții, nu trăiește și cu ghinii. Adică are, cum zic eu, un comportament mai greu. Greu pe care îl primești tine. Ce zic? Din partea ali mamă, a avut Pablo Hal al tutungiu, îl zicea cu mit, că Pablo meu ajuta niscânță vârgări avuți să acață cu miții. Și așa armații și a lui numai Hale al cumitu. Ei bănară Curtova, și în 1937 viniră auatul cadrilater. Și zură acolo 3 ani și cu femeia lui 4 fete, unul a lăsat și el mărtată tu vârgării, și vine tu hoara, cum îi zicea hoara ei, Cavgagia. Fură colonizați tu Cavgagia. Eu nu-i cunoscui pește pe pâini. Aha. Ația că Pablo Mihali muri schiruninti ca să mi amintă mana pe mine cu vără un an. Și Maia la un mes după ce eu mi-amintai. Știu doar că era niscânță oameni deci buni, oameni liniștiți, oameni cu frică de Dumnezeu. Macari crezi tine când i-a zburât ania de pe pâinea mei. Ar rămas șocată când au la curtea de apel cu Sanța, când eram, vine una avocată și îmi zice, doamna judecătoare, voi să zbărăți cu ceva cu tine. Ea funinti grefieră, de-apoi aia s-a dră avocată și o avut și o grefieră Medgidia. Și îmi zice, papla meu, care era de Cavgagia, când era șcior, păștea oile paptui. Păștea oile paptui. Ștora când au văzut că tine erai o judecătoare și un nepoată al Mihai al Tutungiu,
Zisi, zi doamnă, că om ca cel, și duchitul, bunul, tihari, zisi, nu vizui eu. Bine, el nici nu, zdusi de Cavgagia Migidi. Așa ți. De-apoi, ce să mai zic eu, ti mini când mi feci, a noștri aveau multă cripari, că trei fciori ninti chirură până să dară un an și unul zvâtămă. Tu, Ah. femeia mea, era mult zori și când mi feci eu fiată, așa cum era adetea, zisiră să-mi aruc în cali, să-mi alas în cali și plotul om care va streacă și va mi veadă, va sibă nu-l la meu, va mi păteață. Mhm. Și ei mi-a îngrăpsiră Marii după numai Maia, Marușa mea, al Marvac, am un bulă de aer, înghiție aer. Așa. Și este mai nu o cunoscui nici pe ea. Ea schiru tu Imperiul Otoman după țil feații pitati, cea nacale, ninga Dardanele, a doua zi după țil feații. Ștati crescu urfan, ma Dumnezeu ideea de una bană multă bună. Multă bună. Crescu cu familia lui, cu femeia lui, iuzduțea ei, în fine. Fu un om cu multă tihi, care Duchescu, tora când ajungi la pensie, că nu petriconia, a este tihi, tu bana mea. Pentru că pot să zic că fui una feată, una miari, care a avut tihi to este bană. Tihi, că tot ți vrea ea și mindu ea, sadra. Onia m-a mânat, sadra. Știi să zici, Doamne, îți mulțumesc cu cafezul din băgare până piscolarii și invers, că ne luminași calea și imnai în dreptul. Calea în dreptul, fără să-mi mutrescu n-în dreapta, n-în stânga, nu. Mașininti, așa cum vreau eu și cum aveam eu adrată proiectul meu de viață, de bană. Da. Care va zică Maria după Maia de partea al fendea tău și Pilistera? Filistera era numai anaxă care trebuia băgarii și care a îngrăpsită numai la certificatul de botez. Aha. Eu tu acti, eu ți do la școlia primară, la gimnaziu, la liceu, la facultate, eu, Carabaș Maria, de-apoi am mărtată după ce terminai facultățile, toate școlile, uzună. Și Maria uzună. Ne-are multă hari ca fumeaia mea și alții care mi cunosc de râmnicul din jos, când îmi zic Pilistera, eu știu că acei oameni sunt de râmnic. Sunt de râmnic. Nigeam la curtea de apel tună ziua și luai un taxi. În taxi era un bărbat așa, trecut de 50-60 de ani și unde mergeți, doamnă? La curtea de apel. Și când ajungem la curte, zice, doamnă, nu vă spărați, sunteți judecătoare? Și o zice, nu, bibliotecară, că sunt mulți oameni care nu știu, ți minteau. Nu știi, ți Yeah. minteau. Avură soie, avură hătări, care-i crisi, care nu știu ți.
Zice, nu hi judecător, nu hi bibliotecară, hi armânător te vizui când doar râdeai. Hi pilistera, mă, când îmi zice pilistera, zici, hi dirâmne, care hi Traian Bozu. Fum și la școală, fum, Doamne, cât mi hârsi, și de atunci îl plăcârsi să mi-aducă el ca fioară cu taxea. Un om jos pălărie. Știi să zic, pilisteră, armasi doar ti cunoscuți, ti soi, ti oamenii din hoară. Mhm, mhm. Da. Mi-a Vreau greșit să... să zic că E? cel E, care zi. mi-află în Cali E? era un grec care vine la o vicină de-a mea grădinăreasă, tasia, nu știu, ți soi de pătrăgeane. Și când mi vizu, acea soia lui îl pitrițea, și el zice, chitaxe în peristeri. Uite un porumbel. Si pinge. Ah, Si porumbel. Că eu eram mălăpsit, tu albi, tu htări, tu nu știu ți, tetele mele, tu te după gardul acolo, mutrea, zveadă care treații și care va mea. Și imediat, din cale ți vizură că vine om la țel, îi zice permit la meu și ți trebuie să adare el și când va sână legătura cu el și când va zină ca să mi puteați. Da. și vai te este armasi pilistera, că a lui îi păru că ești ca un pilister. Nu? Da, și trebuia ca un pilister, ca muntele Pilisterlu dit Macedoniei, că este un munte acolo, are multe legături, nu mai este un nume mult umșată. Nia buhare când o crescui, nu ne-o lep și eu, ma și Maria și Pilistera numi armânești. Armânești E. asi. Da, Uh, cum ți-a lipsești și calea ta dreptul? Că mi-ndoiesc că se leagă de ți bână taifa ta, de le ies ți le bânară tu comunismo. da, așa este. Ai îndreptate, așa este. Eu nică eram atunci când fură, când nu luară tot tipul ta, când îl băgară pe tati tu hapsi te malmă, când îl luară pe paplu și l-a duseră la postul acolo și tate avea 19 de ani, știți? Și duci tutti lăiețile este, sau atu un folder sfixară și sfixarea și ca niscânti ni dreptăți ti fumeia mea. Ma, timpul trecu, ațele armaseră acolo. Eu prota oară vreau să-mi adar o cântăreață. Cât că tati după ți vini de hapsi și adră un parei de tineri, ți sprânghiți de tineri armâni, cântători și jucători, și el era un om mult, mult, cum îți zice, vesel. El mult cânta. El Cu multă cânta, harau, e multă mult hăriosie. harau, cânta toată ziua. Eu pot să zic că crescui cu cânticul în gură și în casă. Așa de multul. Și vreau să-mi adar cântăreață, cântătoare. Ineam acasă, aveam un Ilie, își dirigeam pe Ilie aceea, cântam și nizeam la repetițiile al tatii la Căminul Cultural. Acolo eu le zicea el cântele care să le cântă și tati era solistul, alanță și le zicea, îngrâniți voi, tumbe, tumbe, tumbe. Și eu acasă cântam și eu solistul eram și le ziceam la surorile mele, voi îngrâniți, tumbe, tumbe. Tumbe. Și de-apoi crescui niheam în mamari, adrai gimnaziu, tati mi-a dus la una profesoară de muzică și zice fiata este mult, are una boație mult bună, ma lipsea să știbă și un instrumentul din inti. Până la 14 de ani, ea trebuia să-l știbă. Eu cum zic eu, cârtii. Nu mi cârtii. Deci va neg la liceu Ninti, va să dar liceul și va zved de apoaia ți va să aleg.
Dar părinții mei aveau altă minte. Ei duceau timini și până ziua, când intrai la liceu cu Sanța, îmi zise, pilisteră, să nu ne dai derșini. Noi vrem tine să te dar iatirsă. Dacă ți-e să mi-a dar iatirsă, cât zise la iatru, toată lumea zduții și va să ai mulți separați. Tadi din Hoară. Îmi dădea exemple de Cola Lascu, un doctor din Hoară care a ajuns în București mult ghini, Pepa Carataș Murnu, care tot la fel. Și aveam un hin, Iancu Carabaș, care zdusi și adră carieră în Atena. Și zice, aței, toți sunt mult ghini. Tini, vanez de scăliță? Descălița nu e prea bună. Eu zic, nu, toate, dar vă vedem, că v-ați nu știu ce, v-ați nu știu cum. În fine, tricură ani, ajungi și tu anul de Sony la liceu și zici, tati, hai, să ne îndrizem București, să căftăm vără dascăl, să te meditează. El nu știa că eu, de toți anii ești, mi andrizeam ca să neg la dreptul. Cât se? Să neg la dreptul ca și ducheam. Acolo eu îți zici că s-a adunat în mintea mea folderul acel din nedreptate. Zici, eu trebuie să ne schimb bana mea și să ne... Cum zici pe armâneași să schimbă? Alexescu. Să alexesc cu Alexescu bana bana. mea. A, și ți? Și să alexescu și turlia este de judecată. Mhm. Ca omul să hibă respectat. Că eu cum vizui, că îi pinzea pe paplu, pe tati, cum îi bătea acolo la penitenciar când îi zicea un lălân un lali de-a meu care îți ducea și aducea al tate pachete ca fi mesul. Și zice, eu vă neg, tas mi-a dar avocată, judecătoare, va mi dar ceva. Și a întrebat da, profesorul meu de istorie, îți dădea la istorie și la limba română. Și l-a întrebat, era un Toma Copaciu, și l-a întrebat, domn profesor, eu vă neg la dreptul. Tine, ți duchiare ai, ți ziți, e bună. Știți, v-ați dar? Va te dar să zburăști la cafe ori de istorie maștini. A, Maștini și tu, Sony, v-ați bag eu întrebările care și v-ați zic dacă poți să sau nu v-ați la drept. Așa adrăm. Adrămoșiții, vițină cu mine, era diriginta mea, profesoară de limba română. Dideamă și la română. Nu știu și la ea. Și zici, doamna dirigintă, ții zistini, eu pot să neg la dreptul ca, poți neți. După cum ați zburăște, după cum te comporți, după cum înveți la școală, poți să nezi la dreptul. Mai eu ți zic, să nezi la Iași, să nu nezi București. Ea avea dată limba română acolo Iași, că Iași lui este un căsăbă de cultură, un căsăbă mult umșat și va vezi că tinii va te arisească mult acolo. Gata. Tu cu 3 meșninti ca să îți dau este baclu, înainte era diploma de liceu, examenul de diplomă, așa zicea înainte, cu 3 meși, până ziua când a noastră era mult hărsiți, că nu știu cine poate să avea isusită cu nu știu care, îmi zice, pe listă și susie cu tărică. Mult ghini. Să vă zic și eu un lucru care îl minduiesc. Ții, zici, tate, mamă, să nu vă învirinați. Eu nu voi să-mi dar iatirsă. Câți nu vrei să dai iatirsă? Că eu duchescu de altul țiva. Mă iatirsă este n-ai bună zânati. Câți nu vrei? Nu voi ca ea este frică de sânză.
Eu nu poți vezi sânză când e rău. Ei erau părinți mult buni. Nu, nu era să impună copilului să dară ceva. Zice, matini zici că a este lucru vrei să dar? A darul. Mas la dar ghini, să nu dai derșini. Și așa și fu. Nești la facultate, intrai la facultate, a treia din 115, și așa că mi-a luat din cheamă și tot a treia. Em, nu-i Așa puțin lucru. și, și uh, voi da zic că când o duc eu, că a este zănati mi va pe mine și a este facultate, va si băti mine ceva mult bun și mult legat de bana mea. Și va să am toată bana legătură cu profesorii mei. Ajuns și prima zi de cursul. Nu așezăm în bănci, eu mi-a așezat tu banca, tu prota bancă, ca și vreau tasiu să av de tot, și protlu profesor era decanul facultății. Nicolae Țațomir, care era un om mult cunoscut, mult uitru, era poet. Și atunci avea scoasă un carte, Carmen Terestre, în latină. Așezăm, prima mă întrebă. Cum ți-i numai? Cristina Oancea. Hi din Brașov. Fentu fu coleg cu mine. A doua eu. Cum ți-i numai? Carabaș Maria. De Iuhi, de Custanța. Cât se vruși stea dari, zin să dar dreptul. Ca și Duchescu. Cum Duchescu? Duchescu că aua este locul meu și a este va fi băzânatea mea. Zice, mă Duchescu și zice, tine și de Custanța? Da. El latinist. Zice, voi acolo Custanța aveți ținoare altul câsăbă? Aveți un poet latin? Cum e numai? Zice, Ovidius. Zice, Ovidius? Zis naso. Da. Zice, și ce îngrăpsește pe statuia lui, al Ovidius? Că zice, toți studenții care viniră de Custanța nu-mi dea de rapandisi. Zice, jumătatea pandisi îmi dea de. Eu când îmi zice el așiții, mișca blocai ni cheamă. Parcă nu-mi aduceam aminte ți tare. Și de-apoi aia armâna dit mine și ambițioasă și nu știu. Zice, eu trebuie, lipsește să știu. Și zice și ca vreo 30 de secunde și a început. Hic egocvi, iaceo tenerorum, luxor amorum, ingeni operii, naso poeta meo, atibi quintra simne sit gravegvisi samasti dicere, naso nismo liter os acubent. Sub asta piatră zace Ovidius zis naso, ce-a preamărit iubirea răpus de al său talent, o tu ce treci pe aici dacă ai iubit vreodată, te roagă pentru dânsul să-i fie somnul lin. Profesorul cu tot amfiteatrul bătură. Din palme. Bravo, bravo, bravo. Cum ziceai că te cheamă? Maria Carabaș. Și de atunci, eu, avui o legătură cu acel decan, așa de mare, că tu ți adrai eu tu bana mea și ti zănatea este și particular, ti cultură, ti alte, ti nu știu ții, el mi urnipsea. Vanez la teatru acolo, vanez acolo și eu zic că va zini și la junimea. Va te aduc eu la junimea când este vără poema tăma bună prezentată dictare și eram la junimea multe ori și de acolo când depisi facultatea mi vine acasă, adică tati inea cafean și îmi lua și adrai în bibliotecă de 3000 de cărți. 3000 de cărți. Nicola și astea și lălide doar lor, luar ei câteva, nelepșu și eu câte nelepșu, și de apoi li donai a curiva care avea mari, cum zic eu,
mari nevoi ideale. Marananghi, care avea Marananghi. Nu li mai ai tu timp, treinii, nu li mai Nu le ai. am, li țineam în casă, apitursiti, nu erau condiții dihtari, de apoi ne alep și eu în bibliotecă, și cam de vrănii și 600-700, și alanti li ded, tas li, cum zic eu, să li folosească, să li aibă alți oameni, alți tineri care să aibă mirachea pe care o avut eu când o le-a divosit. Yeah. Bun, ți-a facultatea din dreptul și ubitisiš, și de alicia iași lufu una experiență culturală mșată, cum ți-avea zis Dacă voi dascălița stârziți, ta? deci, cum mi urnipsi profesorul acela meu, așa drag, ia-ți abonament la teatru, la operă. Chiar dacă nu poți să te duci, nu poți să neți, vanezi de 2 ori pe săptămână. Altul fel, Oh. nu ajunge un judecător așa cum lipsește. Vanezi la Biblioteca Eminescu. Acolo va să divăsești toate cărțile care ți le da. Toți profesorii deaua, eu nici deam. Și mi-a vina bibliotecara și tot așa la ședințele a lor de junimea, Mihtare mi prezenta și mi-au câțai așa cu unul, cu două, să scriu și o niscânti poemă. Bine, nu mi ținu ideea este, m-aș timira chiar profesorului a meu și zveadă că pot să dar și a este. Și ți mai adrai ghini, acolo tot el îmi zisi, du-te la casa de cultură, că este un profesor de la conservator, Pascu, care adară ca fi an lecții, audiții muzicale cu toți studenții care nu sunt la conservator. Un an adrai maș Beethoven. Ascultai sonata lunii, apasionata și sonata bucuriei, este Oda bucuriei din 30-50 de ori. Și așa ca fi an. Schumann, Berlioz, toți, Arușii, toți. Și așa ar rămas și eu. Una rămână din hoară, fără să știu decât tumbe și spun în bregione ochiul de amură, să știu și să am o cultură care... Eu eram, știți, eu mi minduiam așa, câție am ahâta hâșii cându negtoa este locuri. La conservator, la teatru, la câție, că păpânie de mine, care secole de-a rândul nu adrară, nu adivăsiră, nu tare, tot am zic, pe listera tini trebuie să ajungă una intelectuală ca lumea. Și după tine, toate surările tale, toate verișoarele tale, toate cusurinile, toate ți-ale. Așa este. Și depisi eu facultatea cu mari hârseari, și cu mari, cum zic eu, cârteari. Câțe? Eu eram a 3-a la listă și când mi neșta să aleg să adra repartiția pe centre, nu pe centre universitare, pe țară. Și când unești eu, nu mi primiră. A 3-a și nu mi primiră, nu, la funcția de judecător, nu mi primiră. Câțe? Eu eram cârtită și mi luai la întrebări cu comisia pe țară. Cum eu, care eu a 3-a, 976, să nu ajung judecător, zice, ai ceva tine acolo, la CV-ul tău, care nu îi diseaște cu a este zânati. Ți, fento adră hapsi. Da, tate, adră hapsi, mă abțin de un an, ti malmă, nu ca adră că bate. Nu ți zic. E că avea malmă și comuniștii să-i lua malma. Nu puteai Da, să ai mai mult, tu ai testa drahapsi. El, adră hapsi. La ei conta mași și lucrurile este că fensul adră hapsi.
Zici, maca, că ți nu-l ascuteți dit locru Iulie lucrează. Ia sti gestionar, ia sti câșar, odar, cașcaval, ca știi tu armâna mea. Știi tu armâinii, știi tu mucanii. Câți nu-l dați în afară, câți acolo îndeplinea condițiile legii 22, ația care era. Și eu aua, nu pot săctare. Este nomlu, nu avem ți să adrăm, du-te a dară contestații. Și un an mi purtară picăiuri, contestații peste contestații, mai ei nu achichisiră. Nu achichisiră că ei, de fapt, ei respectau nomlu. Respectau nomlu. Și zui câțiva ani, și de-apoi aia vine norocul meu, tihea mea că vine Revoluția, nu tihea mea, că vine Revoluția și că mi mărtai cu un Johnny first class, cum zice englezul, și zi, multul itru, multul îi vrea pe armâini, multul era, cum zic eu, vrea armâini. Lucra la Cum era numai? Nicolae Uzuna. Îl chema, și țin Nicolae Uzuna îl chema, adră, cum zic eu, multul ghini la armâini, era tu îmburlâchea cimentul, de-apoi aia o luară francezii și de-apoi aia, cum zic eu, multul în instituție la francezi și multul la vură francezii cum zic eu, tutinii. Da. Și mi-e mărtai, adrai două fete, și deam cu soacra. Și zui cu soacra 18 de ani. Și tihea voi că vorba nicuchirului a meu. Mă, tine crescuși la noi. Deci veni și o mână de om. Și mana te ambiță să zburăși să rămânești, tati era că și artuhoară în Mucnești. Și știam armânești, că zburam în casă, dar nu știam a câte zboară de zămani, cum le-a zburat taifa a nicuchirului a meu. Intrai tu în taifă mult bună, 8 cumnați. În veastă când nu va năzâți fendi. Și eu zic, nu știu, poate altă ietă. Eu le ziceam pe numii că cumnatul meu, Naima Mari, era soț de liceu cu tati, de școală cu tati. Acolo la Cadrilater, acolo adra piese de teatru, Inea Regina Maria, actare, nu știu ți. Și era cum zic eu, năturlii de soi, ei, știți, zății, adică se adunau, zburau, cântau, jucau, la rădzi, la actare. Moștenirea care mi-a lăsat nicuchirul meu este soia lui. Mult mare, nipoția lui, 2 sprânghiți din nipoți și cu ialii care vin râtul soia noastră, 4 și cu fiecare câte 2 fciori, îți dai seama, adră suta. Eu când a răzli sărbătorii, mi-a sună că eu nu, mi-a sună ești să nipoți că ei crescură cu mine. Acolo, că nicuchirlu era de aceeași etate cu nipotlu. Născu soacra, născu și tare că era de-a doua oară și soțul meu, nicuchirul meu, era cel care era legătură. Doar întreabă mine. Îmi pare ahântumșat că pântul soni suidisi sigini că suidisi că avuși tihea esta tu bana ta zem personal, nu? Că intrași tu în ahântumșat eu didu chișa hârghini și tihi că zuși comunismul de putuși să dar judecătoare, că nu te lăsară, pântul soni nu te lăsară comunistul și eu eram, cum îți zic, tot eram, cum zic eu, nigeam la președintele instanței de Constanța, nigeam acolo, și zicea, când o sibă vatea
vatea nunțul, cum vața spun, Vă vața spun, zic că nu vața, se poate. vața zic, cu atât mai mult că, scuze, iartă-mi, Nu are ceva. și crezi, președintele era român, Tony Fuduli, care fu soț cu mine. Eu terminai facultatea cu 5 ani, el cu 4 ani. Și terminăm din Năcale, dipisim din Năcale. Și când, după Revoluție, me sună, Pristera, îți dai examen tihtare. Eu aveam niheamă în custare, mă lăsai în custarea și cu toată taifa, ne în București, de examen, îl luai cu multul ghini, eram ținții, acolo pe ținții eram, pe ținții locuri, ma nu luar tuti, luăm două. Yeah. Și nești migidia, și zui acolo 12 de ani migidia, 12 de ani migidia, de aia ne mutăm cu Stanța, la Curtea de Apel și mi-a drai și în 2018, la sfârșit, în decembrie, ieși la pensie, cât zisi, nomlu duri, nu mai ai în dreptul decât nica vrând 2 meși. Eu zic, dacă voi ziceți în 2 meși, eu vă maninti în cheamă, zic că ieși maninti. Și la pensie cu vreo 6 meși, ninti, ca să respectul legea. Yeah. Tora, zâne nehiam ti țiva zi că sești judicător. Ția drai tini tu ună zuă. Ția dar un judicător tu ună zuă când îți duți la lucru. Cum iasti ună zuă ti un judicător? Nu are 2 zile ună turlie. Yeah. Există tunomurile noastre, niscânte dispoziții care zic că tine lipsește si pregătit ca fi ziua, tiți vazină. Aveam niscânte lucruri care le adram totăna, ca fi joi adrama și adram judecata, marea judecată, ca fi joi pe săptămână. Ma ca fi ziua dit săptămână, nizeam și adram arestările care ineau, ia câța polițiștii, procurorii la dosar, ineau aua. Și mai multul, aveam de lucru cu xenii din care inea toarmânim, după ce intrăm noi tu Uniunea Europeană. După 2007. Inea ești și adra toate lăiețile toarmânii, că la ei, tu Văsilii, nu avea cum să adară că acolo legile, nomurile erau mult mai greali și ne-au turlit de oameni. Noi îi acățam și îi petrițeam înapoi la ei, la tu Văsiliile lor, mai este, trebuia să le adari tu, cum îți zice, 24 de ore. Nigeai, videai ți-a scria procurorul, iadrai drepturile tute a celui care lo aveai dinaintea ta, lo întrebai, ți lipsea să lo întregi și fie îi dădeai drumul, că nu lipsea să-l petrițem înapoi, fie ică să-ți permânește, ică îl judecai și îl petrițeai acolo. Asta este ca un turli de, să zicem, Urgențe. Urgențe. metodă tas urgențe. Mai este Urgențe. și tas nu aibă vără abuz de partea procurorului, tas nu adară lăieți procurorul, nu? Ia te ține un judecător, să vadă desi tuti nomurile sunt tot inisite și desi omul Vasile Gheari nu. Ca fi judecată, nu s-a dară până judecătorul nu-i controlează lucrările care le adră procurorul. Prima dată polițistul de cercetări și de-apoi aia procurorul care le băgă la dosar. Nu s-a dară. Tu iți judecată.
judecată mare, judecată mică, cum sunt o este urgențele, ea se nică. Judecătorul lipsește să verifică tot. Tot dacă o adrăghini, dacă respectă omul, dacă îl ascultă, dacă îi respectă drepturile, tot trebuie să respectă. Altul fel, îl pitrițeam înapoi cu iali, să le dară din nou. Ma din nou, să încadrează și tu chirolul care zicea omul că trebuie să judiți acea cauză. Vrea ca Mahonia, nu putea procurorul să-și adă multul chiros, să-l țină pe un om toahapsi fără să aibă Uh, vără Era iti. reținere, se numește reținere, arestare. Și ție, nu putea să-l țină acolo multul decât 24 de ore, că de-apoi automat îi dădea liber. Că, așa Îl spunea, silighea. nu se ligea. Yeah. Și aiestea erau tinițele judecăți, mările Yeah. judecăți, care eu eram, deci, fiind la Curtea de Apel, este o instanță de își judecă naima urutile lucri, și ții căbăți, naima urutile căbăți, știni, lipsea să știi ți va să dari toația zuu. Ți va să dari cu tuța ței. Tu în zuu aveam, zicem, joia, tu în joi, aveam 60 de dosare. 60! 60, poate mai multul. Poate Oh, mai puțin nu. Dar 60 aveam. Mea câța, lucram câte 12-14 de sihăți. Bine, cu jumătate de sihati la 3 sihăți, ta smâți, ta stihtari, ta nu știu ții, ma erau judecăți, nu mult greale. Adică aveam trafic de droguri transfrontaliere cu infracțiuni de trafic de droguri de mare risc. De mare risc. Cu 15 inculpați tu un dosar. Acel dosar avea un dosar cu 150 de tomuri. Lua de ivăseai 2 săptămâni. Și de-apoi tine ți-a îngrăpseai pe caietul tău, ți lipsește să dar toți ședință, cum să-l asculți pe inculpatul acel, ți-s la întreg. Niscânții erau și xeni. Mai erau xeni, trebuia să-i bați traducător de limbă. Și avui, cum zic eu, dosare, cându, vă să dau exemplu, m-a amânat, mi cheamă, cându aveam 7 traducători. oho. De limbă, că nu știau engleza, că nu știau chineza, că nu știau este din țările baltice, că nu știau poloneza, că nu știau Olanda. Și atunci, cât de greu este tine să iai tu să rădăpsiți acolo cu avocații în inga ei și să-l bazi întrebările care îi lipsește. Ma nu-i, cum îți zic eu, nu-i vâriești cu respectul, chiar dacă ei adrară lucrurile care le adrată și poate că noi, de prot acum, adivăsim ațeale cărți de la dosar, ducim că sunt adrară că băsle. Ma nu trebuia să vadă pe fața ta. Tine trebuia să fii mult, cum îți zic eu, Obiectiv, nu țin partea la cană. nu sunt partea la cal, imparțial. Și a este dram. De-apoi, după ce ieșeam din ședința de judecată, lipsea să ne adrăm pronunțările de hotărâri. Zădem, Să îngrăpsești să ții apucusești. ți angăldăsi eu
de toată judecata este. S-o îngrăpsește. Matini când ieșeai la 12 noaptea, tu ies din noapte, nu mai putea aici. Și le amânai 1 zi, 2 zile, ca să mai vezi, ți mai zisea cel, ți mai zisea lantul, nu știu ți. Și nici când ori amânăm și un mes, până că erau multe dosare, multe hârtări. Și tu soni, vedeam decizia aceea, hotărârea, crisearea, cum ziți pe armânește, așa cum noi o ducem. Că sfeații sau că nu sfeații. Când nu sfeații, le deam închitare, îi se ligheam din cale, când sfeații, direcția penitenciară. Cum duchești omul că fucă bate pentru Sony? Sigur, câteva oară are, să zicem, provele, zvedi. Dit ți sfeați zvedi că ți-l fucă bate. Ama câteva oară mi că este cam a zorea și să afli hirlu. Cum adrai? Iasti mult zori. Cât se iasti mult zori. Că noi, cu toate că și judecători, nu adivăsim ideile nomuri și le îngăldăsim altul fel. Le îngăldăsim altul fel. Și doi judecători, ea zice că nu, eu zic că nu, nomul nu zicea și cum zici tine. Și atunci, eu adar una cerere de complet de divergență, adică zină un al treilea. Zină un al treilea și dacă nici cu ești să nu-mi uidisescu, eu dau hotărârea mea, ei doi da decizia lor. Îngâldisește? Pentru că eu zici că nu-ți poate, omul este vizui, nu-ți poate să-i dăm ahâța ani, că el vizui, că el recunoscut nici când te fapte. Nici când nu le recunoscut, dar nici de probe acolo, de probele care erau, nu erau probe certe, fără putință de tăgadă, cum zice legea. Nu erau. Aveau ceva acolo care zicea că lipsește să mai bagă ceva ca să bă el crisit. A avut și multe cazuri, multă ahorie, multă zori. Vrei să ne dai, îmi dau, zicem, paradigme de ți adra și vreo cazul ți armaseră tu minte, și oamenii aduși din intea ta ți armaseră înainte, ți armaseră tu minte cu istoria lor? Cu istoriile lor care și cu căbăți de mări, ca ești în armaseră tu minte, nu ar mâna de șoarele, că tora mi minduiescu, am vărândouă, are vreo 10 ani, poate mă abțin văran, poate mă mult văran, îi zice cazul Lara Șaban. Lara Șaban era un feată din Constanța care smărta și fără, cum zic eu, fără căsătorie, concubină, la turț, la un turc mult avut. Ea avea părinții și frații au atormânie. Ațel, bărbat sau ei, să-i zicem, era mult avut, era cum se zice, văsie mult mare și u petrecut o armonie cu avionul al lor personal, s-a încupără case, imobile, multe imobile. Și el m-a venit cu avion, ea m-au petrecut cu avionul, o petrecut și cu niscânță argați de-a lui și să o aducă sub agătă în casă sigură și ea s-a încupără case. Ea, ca bună, i-a spus și a măsai, care mult dar ea l-avea încupărată case și a măsai și a fratului și a sorsai.
Și îi zicea fratii sui, du-te tu că să bă și am cumpăr în un seif. Că eu am aparați, nu pot să-i țin fără seif. Așa adră, vine, i-am cumpărat seiful, vizuiul băgă, vizuși parazii, fratii sui vizuși parazii, și tu mintea lui atunci zice, ma să iau eu parazia aici să Vasiu mare. Și ți-ți mindui, îi zici povestea aia, permit la este a unui soț care fu polițist, ațel l-a înviță cum să adară și zicea întreabă când o Vasi băiatul că să bă, ta să plimbă, ta să primă, ta să adară. O întrebă, află intervalul orar când ea nu are sibă acasă și îți duseră acasă, luară seiflu doi, ma, feata, nu-ți mai dusi tu că să bă, sau amânăți ducă tu că să bă, și era tu bai. Ieșit din baie, ca vză halat, și când îl vezi pe fratisu, trăgea de seif colandu. Gilbert, ți-a dar tine? Cum tine nu hi tu că să bă? Mișcarea nu hi tu că să bă? Tine ți-a dat. Câțel ea ești tu? Ea zice, vahi nu-i bun, te protecții, ațel să bâlbâi, să htare, nu știu ce. Și soțul, vizu acolo uh, una ca șțală. Una ca șțală și-i dea de una cu șțala după cap. Fiata căzu, ei vziră, ascunseră acel seiflu și polițistul care știa lucrurile cum să adară, zice, noi tora trebuie să ne dzem înapoi acasă la ea și să o luăm. O luară, o aduseră iuvatul în locații, o adară cu măț, o adară fiata, o băgară tu saț, șoarcară iuva în zona Năvodare acolo. Măsa fetiei u câfta, anunță poliția. Poliția vine, ia că țara Onia, ia că țară mult Onia, îți dea de ridicol, mai ei zicea că turții care viniră tu avion, știau tiții viniră și sturnară de apoaia tu România și o vătămară pe. Aia este lucru nu-ți dovedi ca nu oară. Și atunci lipsea să-i crisim așa cum și adrară fapta țea periculoasă, care nu aveam adevăsită ca nu oară ahtarii căbati. Și când vezi cum mățile ațealii de om, de una parte mâna ciciorul, de la altă parte capul, de la altă parte nu știu ce, știi ca judecător ca îți dai hotărârea cea bună, prinde să livezi, tu ții pozițiile aflară ței oamenii când îți duse de tu ții tare. Și eu care ziceam că mi-e frică să-mi adară judecătoare, că nu poți ved sânzele. Vizui la sânze. Iadrisă, că nu vrei să te dar iadrisă. Suzănatea asta mea, vizui la sânze și dosare cu expertizii de oameni vătămați de ței cu cruzimi tare, că nu mai avui țiva. Mi-am vițai și nizeam direct la expertiză, nizeam la htare și cu expertiza care era și cu tutti alanti probi, oamenii care vizură, care aflară, martorii care îi ascultam, care nu știu ce, nadram lucrurile așa cum lipsea și dideam criserli. A este criseare, vineri cu niscânți avocați de București, vineri cu, ca să ne intimidează, noi două fete, una armână fasi și una mărtată cu armân. Eram acolo. Ei
Știau că erau cu căbatii, mai erau, dacă polițistul l-a învițat, ți s-a dară fratisul, ațel, ca fioară, noi nu suntem vinovați, voi nu țineți aua, trebuie snăctarii. Vă zice avocatul. Dăceți-l stacă, că vă l-andăvăgăm la... Dacă nu au atitudine, există un om, dacă nu ai atitudine reverențioasă față de completul de judecată, tine să adaugă la tine că nu ai... S-a spărea în ea, de apoi iar cu gura. Ei credeau că va să scapă. După un mes, și mai multul, după ție, și zoom noi și ție, ca să nu him sub influența impresiei ațealei că judecătorul e asi om. Judecătorul se impresionează. Mai ales că era una feată tineră, îmșeată, și feata ei, o vizum, care vine la instanță, una feată tigră, 7 ani. Doamne, nu puteam să dăm sentința atunci. Peste un mes și ceva, neș la preftul, la un preftul de Constanța, eu mi-a spovideam eu, și pe care îl vizui și astăzi când ești la biserică, l-a întrebat, ți mai dar, ți mai dar, doamna judecător? Zice, Highini, la pensie, nu știu ce. Și i-a spus a lui tot, cum zic eu, istoria este, tot permitul este a meu, cu oficioria este, tot, și Zoom ascultă, și tu s-o zisi. Doamna Maria, tini, minduiati, că să lăghița ești, ți poate să dar. Dar eu nu știu Dumnezeu săctare, nu știu Dumnezeu, ma Dumnezeu te aleasi, tasaia este zânate, și tine să poți să contribui, cum îți zici, și la prevenție și la actare. Nu ți-a dar gailetii ei. Ei vătămară om. Și cum îl vătămară și cum actare. Du-te ninti, bagă-te și minduia-te noaptea. Și când o să te ascol, Dumnezeu va-ți da mintea. Voi să zic că zburăm cu soața, ma nu zburăm, ți să-i dăm. Și rota ziua, când unești de apoi la lucru, doamna Ozuna, eu am grăpsit soluția. Adivăseau. Zici și eu am grăpsit. Erau identici. Deci, îi deadim crisearii pe bană. Adică toată bana să nu iasă de acolo. Tu hapsi. Soră. Să dare și actare lucru. În fine. Și Asta fu naima marea Crisarețiu de Deș pe bană, nu? Nu se poate să, adică naima marea dednica sigură unul pe bană, nu se poate. Am fost singura, ei mai dideș și alții mai chestii pe bană. dednica unul pe bană, era, Doamne, era unul dintre inculpați armân. Era armân dit Arbinișii. Vini tu, România, după Revoluție, ca să dară sculie armânească. Și el era un ufcior cu fensul mult avut. Fensul era și tu Parlamentul a Arbinișiei. Să-l petrec București, să înveață și limba ca lumea și săhtare. Și el, în loc să înveață limba, intră un
cum zic eu, parei de fciori care adra trafic de droguri. Mm. Cunica un vini măsa 18 de ori îi prelungim arestarea lui, că ea zicea că el e fcior bun, că va să dară ghini, că va să dară nu știu ce, țeadră el. Deci era mai mulță pe a este cumată de, cum zic eu, cocaină și de droguri care vine toarmănii. Zdusi tu în seară cu un altul la casa ți lui care vindu n-ai mai multi și l-o paragi n-ai mai mulți. Ațel zisi că el nu da niciun ban, că vai da la șefii măria lui, sa că țară să bătură și ană chisiră a ieși, să-i vătămară. Deci îi vătămară soție luați din casa lor. Când o sturnară ta să, cum se zice, ta să șteargă urmele. Ta să șteargă urmele, Torlu, ta să șteargă torlu, ia. și ți Nu-ți să vadă șteargă țiva. torlul, vizură fata. Una fată de 7 ani. O luară pe fată, o bătură și o îngrupare de ei. Năvodari, tot năvodari. Și o îngrupare de ei, tot năvodari, parcă, să nu dar vreo confuzie, că din multe dosare așiți, în orice caz, acolo îi și deau. Îi descoperiră, îi judecăm și finalitatea fu că este șadă, tu bană, tu hapsi. Să fu frică văroară când o De care dai, să când o fie dai frică? judecată? De care să De fie frică? daței din intea ta care sunt aduși să-i județi. A și frică ca frică, nu-i înfuca noară. Că ți că cratlu, dea de niscânti omori care n-avea gailelul a nostru și păzea, cum să zice, Va viglia. năvighea. Năvighea. Unul oară test să nu-mi fu frică. Că aveam securitate, siguranță acolo mult bună. Și acolo unul ți zvea de pe din afară și ți ziți tu la ori nu știi țiva ții nu într acolo. Tu în instanță. Și cât de îndreapte sunt lăurile cu privire la protecția judecătorului. Sunt jandarmi, sunt tot felul de polițiști, sunt. Și nu era frică de este lucru. Acei care nu putea să nadară țiva, îngrăpseau cărți, scrisori. Nadrau de toate turlili. Tu ună zi, colega mea îmi zice, doamna Ozuna, v-ați primește una carte, zice că eu primi unul cu un coșciug. Oh, Unul oh. iar, așa îngălăsia. Unul miari care își țănu frații să moară de foame, nu știu ce religie era. Și noi ideea cu crisearii ți sprângiți de ani. Și ea ca fi mes în pitrițea de apoaia, noi zisim la cei de-a noștri care luau cărțile să nu ne mai aducă, să nu mai știm. Mai avem și cărți de, cum zic, hârăstoseare. Că îi achităm, că îi nu știu ce, că îi nu știu cum. Și totuși, avui migidia când fui, un fcior care s-a încăcea cu viținul și care așa și părul a lui la judecată că eu țineam cu viținul.
A doua zi vine și îmi băgă un cocktail, un hunet cu cocktail Molotov sub mașină. Sub mașina mea. Ajungi Stahina la instanță și ațel, cam pe la sihatea zații, îl băgă, ma polițiștii noștri duchiră că el s-a învârligheat din mașina mea. Și nu știu cum l-a scăpară din vedere și îl vizura și că s-a îndepărtat din mașină. Și una la altul polițiști îi zice, vezi acel inculpat de se mătrește sub mașina lui doamna judecătorul Zuna. Când o veți sură, era hunetă de cocktail Molotov. Nu știu cum adrară, nu știu cum o luară, dar mi-a scăpat. Și de atunci, un chiro, eu avui pază la Medgidia, avui pază, polițistul mi lua de la instanță, mi-a ducea acasă, pază la ușa apartamentului meu și o șideam între poliție și bancă. Deci, poliția putea să-mi veaghi multul žgini. Ma după un timp eu îl zic, nu mai mi-este frică, aței, avzăm că fură internați, că aveau ceva la cap, adică familia lui ștui care adră, ori îl internă ca să nu-l crisim, știi, altă căbatea este timini, eu nu adrai plângerii și tutută bana mea, a este lucru mi se întâmplă în ea. Tu ți zici să pare tine pistipsare, de care nu este tu domenia asta. Și de asta vreau să întreb, ți lipsește să ai, ca să poți să ești judecător, ca să poți să ține presiunile astea. Ca una urnimi, te vor să Ca judecători, urnimi, unul da, ziua. ca urnimi. Ce pot să zic eu? Ca cel care va să adară judecător, va să adară. Dar eu le zic că ninte ca să ducă te este zânate să o adară, lipsește să știbă ți-a dară un judecător. Ca fi ziua, și de câte privațiuni este lipsit. Adică nu poți să adari decât a este zânati. Nu poți si vgati ți dom cu anclotini, răspunză și noaptea și ziua, oricând o hi programat acolo, tas nez. Sâmbătli, când eu aveam nipoția mei, Smihârsescu cu ei, multe sâmbăti îi luai și pe ei acolo la judecată că lipsea să judecăm un destul căbătlistul sau cum îl zice, și ți care locățară noaptea. Și de Revelion, și de Anul Nou, și de Paște, și de nu știu ție. Și lipsea să nu ai legături cu oameni căutări. Va să zic un lucru. Eu, tu, bana mea, nu avui soț. Nu avui soț cum îți zice soț ca lumea de zănatea mea. Eu avui colegi de serviciu și avui soț din liceu, de tu clasele primare, cât aței și nici aței mult alșiții. Când aveau vreun interes, noi le ziceam, nu-ți faci actare lucru și nu. Ma, ce zic cu avui vără la mine procurorul nu inea. Tu birou. La mine avocatul nu inea. Nu era lucrul meu că la lanț îți ducea.
Eu când procurorul vrea să zburască cu mine, ori a zburat la telefonii de acolo de la el, că tu dosarul cu tare nu știu ții, ori mergeam la biroul procurorului de la instanță și zburam la ei acolo și cu altul procuror care e de față. Că erai vigheat. Mult vigheat. Și vigheat și din iscânță soț, care ca să, cum zic eu, ca să acopere lucrurile lor, putea să zică de tine, ți vrea ei. E, Și care va zic că este un bani lipsa asta firește mult, tot să nu poate ca ne zic că luași una pofa si altă, tațea că ți zisiră ei sadarea și da, iuntre. da, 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 da. Și trebuie să lipsește să știbă că judecătorul, judecătoria este, nu este un imburlăchi, zi în care va la tine și să negociezi cu ei. Nu este una meserie. Judecătorul este una profesie, este una autoritate. Autoritate. Ce înseamnă este? Ai cuveti mari. Cuveti puteri, zice, nu? E, Da. Puteri. Ai cuveti mari acolo. Știi de atâta cuveti, masă se urcă la cap, poți să dar neadratili. e, că ai și una borgi mari, tațea că Ai ai și și un putere. borgi mare, da, un borgi mare care are presiune pe tine și lipsește să cunoști. Deci, azi ai un dosar cu fals în înscrisuri, cu evaziuni fiscale, cu tâlhării, cu uh, trafic de persoane, cu trafic de droguri, cu vătămările naima. Tine lipsește să știi de tuti, din tuti zânățli. Acel care adră. Când tine ai în față un fiscalist, bați expertul dacă nu știi. Dar tine trebuie să ducești acolo când citești, când adivăsești este expertizele, ți va zic că ți ai expertiză. Test să zic că Dumnezeu să-l iartă, profesorul acel din prima ziua, îmi zise, m-ați vrei să judecător ca lumea, tine va mi ascultă pe mine și va să adari, va să hurhești să, puteți să zic eu, jvanez, ca fi an, din ghini în mai ghini, din ghini în mai ghini, și până tu soni, tine va fi judecătoarea care vrâși. Și așa fu. Și tora, în septembrie trecut, nești la a 55-a, a 50-a întâlnire de la terminarea facultății. Și nești acolo, și nești tu aula, profesorul ăsta avea un cadru mare, mi-a cățat plângul. Și vine rectorul la universității care era fostul ministru Toader Tudorel, cu care noi nu cunoșteam de la instanții, că era ministrul justiției și nu știam. Zicea, dar Maria, plânză? Da, plângu, pentru că eu nu știu cum să-i dar recunoștință a estui om, Nicolae Țațomir, care mi îndrumă ahăt de ghine și care mi vrea ca pe hia lui. Imșat, să avem recunoștare tății țin ajutară. Da. Și, adică, și să ne minti că mă vrei să adari a este zânate, trebuie să știi de la alte zânăți. Nu E, ca ei, cum îți zice, cultura generală, soai. Și atunci când e, vrei adică vrei să adari lucruri ca lumea, poți și să nu-l adari ca lumea.
poți nu adivăsești mult, poți în toate nomurile, poți nu, poți să iai, ți judecătorul soț la tău din lângă tine, mași să iscălești hotărârea și să termini. Dar cum stai cu mintea? A dragi ghini? Dacă acolo era ceva care zicea că omul acel nodră, și voi să zic că sunt șahtări judecători, Yeah. care nu vor Um, scusuiască multul. Știți, nu vor am un... scusuiască, ți nu vor să lucrează mult, ți nu vor să bagă mult tu nu vor să copus, lucrează nu? mult, da. Ved că avem una întrebare de la Florentina Costa. Zice, câte puteri poate să aibă politicul tu lumea juridică? Este o întrebare mult greaă. Că ți-e mult greau. Că eu, până după vreo, știu eu, după când o trecui, a doua parte a zânatiei, nu credeam că nu oara este lucru. Eu am soți judecători pe care băgam mâna în foc și nu-i ardeam ca șcevola. Ma am de-apoi aia când mai crescui și eu în funcție, în meserie, în profesie, voi zic că duchii și alte lucruri. Știațeam, mi videam atâta multul că nu-l primeam pe cel, nu-l primeam pe cel, nu-l primeam pe cel. Cât? Că vedeam. Vedeam niscânță care băgau oară acel căbătlă care vine acolo. De eu este? De la PSD? De la nu știu ce? Când vine șeful de județ a nostru, care este toratul șeful de județ, șeful de primărie, tricurși pe la noi. Și duc impresiuni. Duc impresiuni pe noi. Și eu mi abțineam. Când vedeam că este, anurzeam și că este politicul, mi abțineam, aflam eu un motiv care sână și nu tutâna poți să afli motivii de este care țin. Trebuie să tine vigilent. Trebuie să tine, îl vezi pe soțul a tău. Cum? Eu te vizui după ce adrăm ședința de judecată, tu un restaurant cu un soț de acelui care noi l-avem. Și ce pot zic? Pot zic că eu trebuie să am, cum zic eu, să am grijă de mine. Și să mă trezesc cu ghinii dosarul oțel, că acolo s-ar putea să ceva. Știi, Yeah. este, lucram de 2 ori mai mult decât să ne scânți. Dar nu numai eu. De 12 judecători, zații, fără cusur. Mm. Tot chirolul sub observație. Și nu vreau să intru cu ei. Nu vreau să intru cu ei, că de-apă aia și public ei și arătară îngâpsire în scântii lucri, când fură niște greve ale grefierilor, nu știu ce, și public scriseră pe Facebook, deși noi nu aveam voie să avem Facebook, și să zburăm la nu știu ce, și se desconspirară și până la urmă viziră din magistratură. Mai avem una întrebare de la Stavri Mitrai. Ai vreo minduiare ti vreo apofasi? Cam da poia. Ai zis că te ahunisiš ni cheamă cu apofasa ți urideș? Fuvăr oară eu zisei, mas mi minduia magini, nu o să drama și. Adică dacă regretai.
E, Uh, Noi regretăm, nu regretăm. Sunt dosari care ajung, nu tutti, ajung un zan la înalta curte. Și aței ți zic înapoi cu tine că nu dragi ghine. mhm, Ma alătusesc cu șei. Alătusesc cu șei, că vă să zic doar un exemplu, de dosar, era primarul de Râmne cu Vâlcea, care fu dat în judecată, adrară transferul la noi cu Stanța, noi îl achităm că nu avea niciună căbati și îți dusi București, de 3 ani și 4 luni la înalta curte. Și eu tună la un trainer pe care l-o drai în fața ziariștilor, că a este aveam voie să adrăm trainer. Adică despre pregătirea ziaristului, ți se ia, ți nu ia, ți se tare, ți se tare, ți se bagă oară, știi? Care îl ținu GTI-ul. Așa ți? Zici, cât avea venit condamnarea de la înalta curte. Și eu îl zic acolo și s-a înregistrat. A este noi idea de machitare, că omul este nu are căbate. A este v-ați ducă la Europa și acolo va-i da dreptate. Organele Uniunii Europene, a Consiliului, și va-i da dreptate. Și așa și fă. Peste 3 ani vine, omul acela scăpă, candidăși la primărie, și este ștora este primar în Râmnicu Vâlcea. A este maș. care va zic că nu a lătusit, care va zic că nu a lătusit voi atunci. Noi cu Zoe Frangu, Dumnezeu să o ierte, că ea muri mult o onia, nu avea 60 de ani, 56 parcă. 56 de ani și una judecătoare beton. Nu alătusim. Nu a lătusit. Care va zic că nu ai vreo... Alătusim. Na, nu, Nu alătusim. ne. Ma, câțe ni scânti ori, puteam zic, veneam acasă și Nicuchirul era acasă și pe care a avut și astăzi, pe care nu știu ție, pe care nu știu cum, deși noi n-aveam îngălzisită să lăsăm ești să inculpații și dosarele să le lăsăm acolo, să nu ies cu ei acasă. E, e. Respectam. Mani scânti ori erau cunoscuți de Migidia, să zic simplu ce. Cunoscuți de Migidia, mă, nu aveam legătură cu ei. Ma, dacă cimentul avea 3.000, 4.000 de angajați și ne zeam la tuti anul nou, nu știu ce, și așa îi cunoșteam ca oameni. Și zici, și ziceam niscântiori. Aua, mi-au unisi câțe, că puteam să-i dau cu vâră mes mă abțin. Există Mhm. circumstanțe atenuante, care legea nu te obligă să dai 2 meși în plus, minus 2 meși, nu știu, 3 meși, 5 meși, 6 meși. Nu te obligă. Este la latitudinea ta. Dar atunci când o județi cu 2, doamnă, cred că este ghinea și ți, ia scădem 5 meși din 3 ani și 7 meși cât privede pedepsa și ghini. Și eu ziceam, putea să și niheamă mai ies. Mhm, mhm. Putea să. Am alea în Macan, 2 meși. vrând 2 meși. Macan nu putea să ne, cum îți zic eu,
să giudică că ți nu dadi mai ești să meși. Mhm. Te can să ne giudică, că deadim, ma nu fură 7 meși, fură 5 meși. Era tu partea țeanică de interpretare, eu judecătorul Așa. poate să minduiască cum lipsește. Mai avem o întrebare de la Florentina Costa, care este minduirea ta, amintarea drepturilor te armâni, care caela dai mai uidisită tu eta un spre yengeți. Este muito greu E, este muito greu, zic, de calea care trebuie îndrupare de, de noi ca armâni. Îți e greu că nu știu eu n-ai mai bun avocat. Că este lucru. Eu, ca armână, nu, nu am argumentele tuti. Că ambițai tu ieta când limba română, limba a noastră, este dialect. Nu este. Ma asta nu înseamnă că nu poți să te schimbi, ma vezi, crești ca societate. Mi-aduc aminte, puțin nipotul, mi-aduc aminte că mi-aduc aminte că neșo după Revoluție, după Revoluție, neasim la andama să ția din 2010. La andama să ția din 2010. Timini, toți acei de acolo care a zburit cu armâni, care era armâni, cu Iancu Perifan, cu cel de, cu Nicu Chirlu ali Chiramanțu, cu nu știu ce, cu nu știu cum. Ei știau a câte lucruri ți armâni. Și ne-asim acolo la întrunirea de la Corcea, eu să nu conferința țea congresul țifu, și tu îți ziceau că va să dar așa. Eu fui plăcăsită sneg de Costa Damov și de Miarisa că i-am nipoți. Ai, nu dăse că va să băghinis, va să știi și iasi moment istoric și nu știu ce. Neșa acolo când a zi lumea țea cum a zburat și cât de multe știau de armâni, câți scriitori, poeți, hătări, nu știu ce, nu știu cum, și cât de ghini a zburau de ei și de limba noastră. Eu atunci avuia și ca un regret, ca un părere de rău, că eu nu le știu pe este, le avzi acolo. Și când Beca li zisi și Samara zisi, îți dăm parazi, ti comunitățile este maniți, ca fciorii să înveață armânește. Și ațelor zbură, și fciorul ali Dorinela Damov era acel care dă școala la Londra și este la Londra. Tanti, a zburat, tine, ei judecătoare. A zburat, ce crezi, tine? Te precrăsesc, a zburat. Și eu zburind o zboară. Zici, eu nu hiu de acord cu parazii. Ca să înveți una limbă, trebuie să o zburăși în casă. Și gata. Samara încheamă scârtii pe mine, cât se ia și Becali zisi, cred că sunt înregistrările la suțată, ma să nu le htari Samara, că nu prea îi vine ghine atunci, că îi zisi, ce zâmpa de tine, că tine ai mucană. Zisi, dar fcioria mea zburăsc cu armânești. Și fciorul lui armână. Și multă ghine, dar eu zic că n-ai scurta cali, te învițare limba, este
să zburăm în casă armânești. Și mai mi duchi un oară ca repetentă și corigentă la partea este de armânami, când nești tu Macedonia de Macedonia de Nord și mi-adunai cu vata, cu unii scânți armâni de acolo, Giuia, pe a Mita Guda, nu știu ți, și ei mi călesire pe mine și nica una doamnă de acolo, să nizem, sunt la un local de acolo, să zburăm și scutare. Și zum 4 sihăți. 4 sihăți. Ți-avzi eu din gura armânilor de acolo. Te armânami. Ei erau enciclopedii. Și eu le zici, eu tăcui, nu știam a câtea ți știau ei, cu vata mi-a dus țispras de cărți pe care le-a îngrăpsit el. Mita Guda îmi zisi a câtea lucruri de armâni și ți-a drară ei și ți feață și ți nu știu. Și eu le zici cu iertare, eu hiu un repetent. Este domeniu, eu hiu un repetent, corigent. Și cu vata îmi zisi, tini, ți-a drai tu armânii tu chirolo estu. Nu îngrăpseai de armâni, nu îngrăpseai de nu știu ți. Ți-a drai, criseai. A este iara zânatea mea. Și voi zic cu mâna pe inimă și pe suflet că ei mi-a drară să-mi minduiesc cu multul din multul. În bine, și după a ieșit la pensie aveam chiro să studiez, da, de atunci, de când eu eram în 2010 acolo, nipoția mei adra, cum îți zic eu, adram lecții de armânească, de limba armână cu ei. Și așa ajunseră ei să știbă, să zburască și să îngrăpsească, să dară eseuri și să dară poema titora indiția Nicolas că a îngrăpsit un poem atât mai să-l adivusescu și să-l tare. Nu. Că noi avem serile noastre când ieri inii la mine și când eu am și adrăm un fel de cenaclu literar. Cenaclu care îl adrăm când vine sora mea cu nipoții din America și când Nicolas, cum îți zic eu, adivâsea dit cărțile ali Chira Iorgoveanu Manțu și sora mea plângea cu lacrimi de crocodil când îngrăpsea și de durut, fumeaia ei, ti maisa, ti papsu, ti tuț. Și câtă vrere are miarea este termânami, știi, cum îți zic eu, te îngrăpseari ca lumea să știbă și este bârnurile care in, să știbă să ții iara cu ascendenților, cu înaintașilor și se adravaței și cum bânau și cum îi ghini ca fi să ne aducem partea noastră de contribuție la este limbă îmșată care este limba noastră și care eu zic, fără să am argumentele strong, zic că politicul, tora, sfații că nu am vrut să zicem noi. Ma vazină un chiro, când este politic, să schimbă câte, cu mintea, e în alți tineri, să schimbă bârnările și va să aibă altă duchiare față de soțul lui care este armân și câțes nu-i recunoască limba
ca limbă. Nu Ahoria. Câți să nu le cunoască? Câți alți Vasilii? Tu, Olanda, tu, nu știu câte, alți Vasilii? Sunt mult mai puțini care zburăsc cu una limbă și ea este recunoscut. Așa este. Spune tu. Mi hârsescu că desejš di Nicolas Gini Potlatou, că este un urnechi mult umșată de cum îngrepsește armânești și cum zburaște armânești. Și e mult uzore cu limbile, cu tutti, nu mai cu Este limba bârnul armânească. care, eu zic că este E, bârnul care schimbă armânamea și care mă zduchească că trebuie să intră în politică ca să dară lucrurile este valodară. așa se vă. Așa sigur, Dumnezeu să ne Așa ajute. se vă. Eu am așa nădii, trag nădii că vizui și la Suțata de București, niscând fciori când eram tora, când se lansă defterul Tom de Cartea cu Păpâni, vizui fciori care zburau din armânești, care unii era din Franța, cu părință măsar mână și fensul francez, și câtă duchiare avea armânească și zici nu, limba noastră nu chiar e. Limba noastră lipsește ca ești săfciori să aducă și să bă, cum zic eu, dezvoltată. E, Sibă dezvoltată cu sibă pe acea zigă, știți ce înseamnă zigă? e, Cântar. Și pe acea cântar, zigă e. de balanță, cum zicem noi, cu dezvoltarea societății noastre. Îți dezvoltă societatea și noi trebuie să ne dezvoltăm. Și noi. Pentru că, de aceea că eu ved că ies mulți tineri ițră. Nu pot să-l agârșescu pe, pe ca de, cum se cheamă? Tedecal. Tedecal. Telecale, sigur. La adunarea este care o avum, andamosea care o avum sâmbătă la Muzeul de Artă de Constanța și când o zbură ahât de ghine La de Zilele Culturii, e. La la Zilele zilele Culturii. culturii, de limba noastră armânească, din punct de vedere științific. Și eu vai hibul E. locul a ei și el are în trage în di, că politicul până la urmă va zduchească că este una limbă și nu este un dialect al lui. Da? Trebuie zinim și noi acolo cu îngrăpsări de persoasiune, cum îți zice, de E. convingere, dictare. E. Adică Cu asta, să e. avem temele și lecțiile adrate. E, așa este. Și cu asta minduiare mult optimistă. Mindescu că lipsește să ne apucăm și de vitisita a mobetia noastră. Nica mai aveam noi, mai aveam multe teme și mai aveam întrebări, ama lipsește să ne apucăm de vitisită. Când noi de aradă avem trei întrebări scurte de oaspeția noastră. Prota Ah. întrebare scurtă este masa e vă zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Noi mai mult, iar hari tinii. Tine, e. Tinia. Și suporță, tinia ti armânlu, ti omlu cu care a zburăși. Tinisearea. E. Este un zbor mult umșat. Eu, așa zic, de mine. Ai vreo mâncare românească ține mai multă țarihare? Este mâncarea cunoscută și arhi-cunoscută pe perchițuri găsite. Eu, E, tu nă săptămâna, adar de 3 ori pe perchițuri găsite. Mă visesc cu multul și mi-aduc aminte de la horă. Cum le dra mana, acolo, tu, vatră.
Da. Și ai vreo cântico armonesc ținai mai mult țari. Hari, n-aveai de să-și că tatea tău cânta, vai cântiți de atunci, ai alti cântiți, ai vreo care te arisești mai mult? N-ai mai mult mi arisești cânticul care îl cânta eu când mi Iisusi. Spune în bregione ochiul de amoră. Ține-și să tine un armănaș. A estu mi arisești multul și mai multul ultima strofă. Hai de legione, părea chisfații, un trup și un suflet, doi snave, și-a este bană, noi sutreații, scafa di moarte, doi sube. Și este bană, doi noi sutreații, scafa di moarte, doi sube. State drași în sus. Dar eu him mezzo-soprană. Nu știu mai ce. Dar Da. dije un cântico Multul, ahătămșat. multul ță Haristusescu că mi călisiși și că te cunoscui și că Hârsescu armâna mea media ca dar ahtări, a da lucruri buni. Și noi pensionarii sunt nățând mintea cățată, nățând mintea a cloiul lipsește. Voi armâna mea și trag nădii că limba armânească nu are chireare. Așa si bă, așa trezem și noi nădia și noi să Hristosim că ți lași ahăt cum ata asta de chiro, ta să zbărăști cu noi și să ne dăți de zânata asta. Așa este că când te întrebai de cazurile tale și de zânata ta, știam că va fi zori, ți va înzăț, ma nu mi gândeam ca si bahăt zori. Îmi pare una bană îmșată, una zânată îmșată, ama mult, mult greu. Și ți Hristusescu că ne permitusiși. Cum fu și minduescu că poate să-i ajută și pe cei care se minduiesc cu desi vorii nu vor si bă judecători. Că este una pofă mult greauă. Va să te minduiești să ghini. Da, așa este și eu vă Hristusescu că mi duchei mult ghineaua la voi. Cărisită și să zburăscu termâini și termânami. Aristoși noi Nicanoară, le Hristosim și amutritor la noșță și vrem să vă dățem Nicanoară, mas nu știți Gheola, că pe 18 de Brumar, la Teatrul Evreiesc, va sibă Nica Lândărușii, care vreți să vă îngrăpsiți niții, care scântă, îi zic una poezie la Nica Lândărușii, puteți să adrați acest lucru pe 18 de Brumar. Cu aceste informații și cu mindoiara mult optimistă de la Maria Ozună, că va să întreagă lucrurile pentru Sony, vă Hristos îmnica noară și aților ții nămutrit și mă vedem iara stămâna cariini cu altă mobeti. Haristo Maria! Eu la fel, Cariston. Hariston.